Biserica Ortodoxă s-a aflat în duminica a patra după Paști. Pericopa evanghelică din această duminică ne relatează minunea vindecării slăbănogului de la Scăldătoarea Vitezda. La Catedrala Patriarhală, slujba Sfintei Liturghii a fost oficiată de Preasfințitul Părinte Ieronim Sinaitul, episcop vicar patriarhal. În cuvântul de învățătură, Preasfinția sa ne-a vorbit despre misiunea și lucrarea bisericii. Biserica este așa cum o numește Sfântul Ioan Damaschin, spitalul cel obștesc al sufletelor. Iată, aici își găsesc vindecarea neputințele și bolile sufletești ale oamenilor, dincolo de faptul că, pornind de la vindecarea de astăzi și de cea pomenită în Cartea Sfinților Apostoli, Faptelor Sfinților Apostoli, de unde s-a citit, Biserica este un loc în care se manifestă și Harul lui Dumnezeu vindecător trupesc. Știm că în Epistola Sfântului Iacob se spune că de este cineva în suferință să se roage, de este cineva bolnav să cheme preoții bisericii și să se roage pentru el, urgându-l cu un delemn în numele Domnului, și de vor fi făcut păcate sau de va fi făcut păcate, se vor ierta lui. Biserica este un laborator al învierii, a mai evidențiat, printre altele, Preasfințitul Părinte Ieronim Sinaitul. Biserica este, așa precum o numesc teologii și părinții bisericii noastre, un pridvor al împărăției cerurilor sau un laborator al învierii. Este locul în care viețuim, ne îndreptăm, ne tămăduim sufletele, ne tămăduim trupurile și în care ce este esențial, ne pregătim pentru viața viitoare, pentru continuarea existenței noastre în Hristos, prin Duhul Sfânt, în iubirea Părintelui Ceresc, pentru veacurile ce vor veni. Tot în această duminică, biserica noastră a făcut și pomenirea Sfântului Cuvios Irodion de la Lainici.